Hei, salutare! Astăzi o să facem un episod din Call of Duty 4. Bun, suntem în timpul jocului. Hai să începem. Mă, ce greu e să iei pe ăștia. E cineva și pe aici. Dar nu înțeleg unde aș trebui să mă duc de data asta. Oh my god, ce m-a luat ăla. Uite-i pe aia. Vin mai mulți, o să iau direct de aici, așa. O să iau așa, știi. Sorry, maybe. Bă, pierdui mina asta. Grenade. Hai să dăm și noi cu grenade. Viva rasa noastră. M-a omorât. Și nasol. Beau din suc Mountain Dew. Bun. Asta e doar meu, mă. Bă, du-te, bă, aici. Nu știu, dar sunt foarte greu de învinși ăștia. Doamne, cum trag! Dar de unde e? Uite și grenada. E unde? Man, ce onerează chestia asta. Ce bune sunt armele astea. Numai așa iau, știi? Bum, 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 bum. Uite, bă, pe nesimție, bă, ăsta e nesimție, mă, bă. Ce faci aici? Cum am luat pe ăla? Oh, oh. Unde te crezi? Uite pe ăsta, vine înainte. Dau și o putinadă, da, mă. Du-te, bă, m-a omorât. Cum? Du-te, mă, de aici, țara asta de râs. Bă, nu văd cine să mă
Da, și tu ce faci? Păi în față. Ia-te-l pe ăla pe jos. Grenada zău. Mă dă după asta. Oh my god. Ce sunt cu tancurile? Hai să mă. Stau aici că și iau pe toți. Hai, au curaj să vină pe această ușă. Bun. Iau! Bine, prea multă risipă de vreme. Risip de vreme. Nici nu știu dacă vin. Vând! Fugi, tati! Tati, fugi! Bine, v-am găsit la casa lui Doamne! Bam, în cap! Mort! Bam, și tu mort! A, bă, că sunt bun! Bă, dă-ți cu capul ăla urât la mine! Eu sunt porc, mă! Mai vin, mă? Mai vin, bă, ăștia mai vin! Tot la fel nu iau. Unde intrăm? Două, ce una de aia. Hop. Trade bine. Doar o dată. Să trag în tank. Mai mult, nu mai puțin. Nici n-am văzut unde trag. Doamne, de ce m-ai sacrificat pentru un tank? Așa, bun. Du-te. 2. Și dai flash. Cred că mă lăsa un sniper pe jos. Da, mai merge acolo și eu mă pe aia, nu? Suntem deștepți ori, nu mai suntem. Deci, uite la acum. Câți vin, bă, tati, bă. Uite și ea. Bam, direct pe toți. Cred că asta e, cred că e pe sfârșit. A durat ceva. Dacă vă place cum joc, să spuneți, vizionați, mai spuneți și la alții. Bun. Pentru că nu vreau să mă las de YouTube. E viața mea YouTube-ul. Chiar dacă m-am apucat acum câteva minute. Nu, câteva zile. Uite, bă, de simță că fuge, bă. Bă, dar are atâta tupeu, bă, să fugă. Vin foaierii. După ce eu mă rând pe ăștia în chem. Sper că v-a plăcut cum eu joc cu tiranii ăștia, nesimțiți ăștia.